Bun, și bine v-am găsit la continuarea episodului 3. Poate de data asta o să-mi fac armura full iron. O să mergem la mina, dar înainte să mergem, să pun un târnacop din cabel, că la din aer poate găsesc niște aur, dar oricum ironul e mai bun decât aurul de sute de ori. Trebuie să fie chiar pro, să nu știi tu că ironul e mai bun ca aurul. Pentru că aurul se termină repede, de aia ironul este mai bun ca aurul. Bun, o să mergem chiar aici la minat. Așa. Uite cine a făcut-o. Ei, eu! Nu mai știu cine a făcut-o, Doamne. Doamne, să mai găsesc. Parcă-i... Mi se părea mie că e iron acesta. De la distanță. Cum nu știu, ți se pare de la o distanță mare. Iron. What the fuck? Am ăsta. Hai înapoi. Gata, am găsit drumul din nou. Avem nevoie de 6 iron ca să mă fac full iron. Să fac niște torse. Șapte. Să fac. Ajung. 29. Mă duc în altă parte. Cred că am consumat tot iron. Să nu din acea zonă. Că dacă mai găsesc un... Am pompa. Aici? Cred că mi-e bun aici. Nu. Stai. Am înțeles. Dacă e iron. Văd că tot la fel.
făcut aici. Un gest. Fără casă. Păcat că nu se regenerează tot. Unde să mai găsesc eu, Doamne? Cred că m-am bătut de cred că mă fac de râs cu episodul acesta, dar n-am altul să bag. Dar n-am ce face. Cred că o să găsesc Iron pe la acest nivel. De Doamne. Mai repede. Doamne, să găsesc 7 iron. Mă rog, găseam câte 11 iron, acum nici măcar un iron. Poate aici e bun. M-am bătut de râs cu acest episod. Am făcut râs de acest episod, serios. Serios, sigur m-am făcut o morcov. Să-i luăm. Poate dacă găsesc mai mult aur, facem morcov de aur. Oricum e mai bun mărul de aur. Da. N-am făcut nimic bun în acest episod.
de timp, 4 minute și ceva. Dacă aș avea timp. Dar cred că 4 minute mai am timp. Atâta. Da, cred că atâta mai am timp. Iron! Yes! Yes! Mă dați? Mai am nevoie? Cât? 5 bucăți, o bucată de iron și gata, m-am scos. Te rog, o bucată. Numai o bucată ajunge. Am doar 6 bucăți. Of. Nu mai am mult timp. Adică 3 minute, cred că nu. Acum am aici o șansă. Mamă, yes! Mamă! Pradă bună, bă! Iron și făcut! Mamă, mamă, ce pradă! Și o să plecăm în cască. Va fi o bătaie. Mamă, ce bine, bine! M-am scos! Doamne, cred că episodul ăsta a fost cel mai bun. E glumesc, nu cred că e cel mai bun, dar a fost destul de bun. Hai repede acasă. Bagă viteză! Am promis că mă fac full iron și promisiunea e promisiune. Hai repede. Te rog. Cât iron am? 5 și cu 50 iron. Mamă, ce bun. Șapte. M-am scos, nenică, full iron. În sfârșit, cam aici vom încheia episodul ăsta, să se facă dimineață. Și poate după ce se face tot ironul. Să pun ce nu mai trebuie la acesta. Doamne, ce noroc am avut, Doamne, Doamne. Cred că e cea mai... Cred că nu mai am cuvinte cum să spun, știți? Dar cred că se va încheia această lume frumos. Cam asta a fost. O secundă. Bun. Cam asta a fost ultimul videoclip de pe această lume. Voi filma într-o altă lume. Ne revedem data viitoare într-un alt episod și într-o altă lume. La revedere!